Bună ziua, oameni buni și bine v-am regăsit la podcast. Astăzi ne vom juca Solstar MGP și da, chiar și dacă n-am început așa foarte repede, vreau ca să vă anunț că am găsit acest merchant foarte rar și că am început să cumpăr totul de pe stoc, pentru că este extrem de rar. Și da, vreau ca să vă arăt și vouă. În acest joc e simplu, doar dai rol, primești aură bună, ești fericit cu aură. Și da, acum voi cumpăra totul, n-am nicio idee ce fac unele lucruri. Mamă, cât de multe poțiuni are. Poțiuni care dau boosturi ca să primești lucruri mai bune. Să vedem ce mai primim. Astea sunt bune. 2. Hai să luăm niște Lucky Potion X-Ray. Mamă, avem mulți bani. Dar așa pe tot să le luăm, pentru că sunt foarte rare și sunt foarte bune. Așa, nu știu ce spune și Lucky Potion. Sunt foarte bune. Sunt bune pentru că pot să craftez poțiuni foarte bune și ai nevoie de ele. Și dacă am totul să termină mai puțin campanie, nu am bani. Spune același lucru, dar sincer că nu interesează. Dar văd ca să facem ce. Wow! Bun! Dar da, poate nu o să fie fost de bani să vedem și poate mai bine. Foarte folosite lucrurile care le vinde, le poate vinde și lucruri mai folosite. Asta a fost ce am primit de data asta, deci bănuțul acesta care este mult și ne dă un boost la tot ce primim. Cred că următoarea oră și poțiuni normale. Exploitul 1 e plus 150 și 2 e plus 200. Vedeți ce mare am primit. Cum avem vedeți cât de mare, cât de mare și frumoasă sunt, dar nu chiar a fost atât. Și da, asta este tot. Deci această aură pe care o vedeți pe mine acum este foarte rară. Între timp, haideți să vă arăt ce progresam. Pe cel mai nou device și unul dintre cele mai bune, pe Flash Device, am un progres foarte bun. De fapt, haideți să punem astralul ca să fim aproape terminați. L-am pus. Și acum avem nevoie doar de câteva cristale și terminăm. Foarte bun. Deci această aură este 1.991 de milioane și mulțumesc foarte mult pentru